Hai să vedem dacă putem intra. Oh, a plecat de aici, nu mai sunt controlorii. Putem intra. Ai, ce minunăție s-a întâmplat. Suntem pe Going to the Sun Road. Suntem însoțiți pe partea stângă de un lac. Deocamdată vin mașini și din direcția opusă, pentru că este weekend, sezon. Cu alte cuvinte, este momentul din an în care nu prea este indicat să vii, dar asta este, de multe ori nu hotărâm noi ceea ce facem în viață. Făcusem o pauză pentru că este prima mașină de poliție pe care o văd în ultimele două zile. Și aia era rangerul parcului. Era neapărat o mașină de poliție al unui oraș de prin zonă. După 42 de minute de condus, nu am văzut ceva extraordinar, dar încet, încet văd că peisajul se schimbă. Ne apropiem de pasul Logan. Acum intrăm într-un tunel. Văd că acolo sus se zărește niște pete de zăpadă și uite o mașiniță care vă duce. Dacă vreți, fără să veniți cu mașina, cred că e vreo 70 de dolari biletul. Ce bine ar fi să găsim un loc să mă opresc și eu pe aici, dar din păcate nu. Uite că am găsit unul. Oh my God! Parcursesem vreo 24 de minute și am zis ce văd eu, pentru că numai pădure am observat. Incredibil! Într-adevăr, cum zicem noi românii, face toți banii. Oare cum am putut să facă drumul ăsta atât de îngust? Deci îți taie răsuflarea. Intenționat am fixat camera pe aceste vârfuri montane. Vreau să vă spun că Going to the Sun Road din Montana este cel mai pitoresc drum din munții stâncoși din Parcul Național Glaciar. Se mai numește și Drumul Soarelui și este singurul drum care traversează parcul trecând totodată prin Logan Pass la o altitudine de 2026 de metri, care de altfel este cel mai înalt punct de pe traseu.
Construcția drumului a început în anul 1921 și a fost terminată în 1932. Hai să mai parcurgem o distanță, să nu vă plictisesc doar cu aceeași imagine. Acest drum are o lungime de 50 de maile, adică vreo 80 de kilometri și se întinde pe toată distanța parcului între est și vest. Sper că putem ieși de aici. Cred că las imaginile să curgă pentru că nu cred că mai este nimic de zis. Oricum vă mai dau câteva informații, dar vă las și pe voi să admirați această capodoperă. Acest drum care este o minunăție. Incredibil. Trebuie să fiu atent la trafic pentru că nu este de glumit aici. Imediat poți să faci accident. Ce să faci cu rulota pe aici? Construcția acestui drum se spune că a început în anul 1921 și a fost finalizată în 1932. Practic vreo 11 ani a durat, mi se pare puțin. Nu știu în câți ani s-a făcut Transfăgărășanu, dar oricum, din ce văd eu, este incomparabil. Cu toată dragostea pentru drumul din România și chiar dacă risc pe unul dintre voi să vă supăr, dar drumul ăsta este senzațional. Nu am cuvinte. Păcat că nu puteți să veniți și voi, unii dintre voi, să-l vedeți cu ochii voștri. Hai să mai facem o pauză. Cred că este un ghețar acela. Există chiar și o legendă legată de acest drum. Se spune că prințesa stați mai puțin că am un lapsus. Sour Spirit. Oh my god, acest strâmb de aici. Voi n-ați văzut mașinile din stânga. Spuneam că există o legendă. Prințesa Sour Spirit a coborât de la soare pentru a învăța pe cei din tribul Picioare Negre noțiunile de bază ale vânătorii. Acum nu sunt eu cel mai bun povestitor, dar încerc să vă dau câteva date. În altă ordine de idei, realizarea drumului a costat în acele vremuri 2,5 milioane de dolari și se mai spune că această rută este cea mai dificilă din America de Nord. Atunci când vine iarna și în pasul Logan se adună peste 24 de metri de zăpadă, bineînțeles.
despre Going to the Sun, Rod se mai spune că este o dovadă că ingeniozitatea și capacitatea de a construi infrastructură în cele mai dificile condiții este un lucru care denotă faptul că omul a avansat foarte, foarte mult în gândire, în orice doriți voi, indiferent ce s-ar spune, în tehnologie. Bineînțeles că și tehnologia a avansat datorită omului, cum altfel. Există o legătură între toate. Drumul oferă acces la unul dintre cele mai frumoase parcuri naționale din lume, permițând oamenilor să exploreze și să aprecieze natura. Deși construcția a avut un impact asupra mediului, Going to the Sun Road a contribuit la conștientizarea importanței conservării parcurilor naționale. Bineînțeles, eu sunt de acord cu acest lucru. Drumul spre soare este mai mult decât o șosea, este o poveste despre determinare, ingeniozitate și conexiunea dintre om și natură. Ce ziceți? Mai facem un stop? Eu zic că da. Această zonă se numește Bird Woman Falls. Hai să vedem cascada aceea minunată. Da. Eu nu mai am nimic de adăugat. Ce ziceți? Nu-mi nici mai pot să vorbesc de emoții. Ce ziceți? Vă place Going to the Sun Road? Nici nu vine să cred că am ajuns aici. Și când mă gândesc câte lucruri mai am de văzut în această vacanță, Doamne, mulțumesc! Cam aici, în bordul mașinii, o iconiță din România mi-a fost dăruită de o persoană dragă, care sper eu că îmi poartă noroc. Maica Domnului cu pruncul Iisus. Și mai am undeva? L-am arătat. Sfântul protector al statului Alaska. Eu nu sunt habonic, dar cred în cele sfinte și cred că mă păzesc. Până acum chiar nu am avut nicio problemă. Vedeți cum s-au rezolvat toate? Răbdare. Fără să te enervezi, să sudui. Toate vin una după alta. Hai să mergem mai departe. Continuăm incursiunea. Trecem pe lângă acea cascadă. Thank you.
Am mai făcut o pauză. Eu vin din direcția aceea. Aici este o parcare mai mare, pentru că peste drum avem toaletă. Eu cred că în parcarea asta mergeau niște din alea de vândut, cum sunt pe Valea Prahovei, pe Transfăgărășan, Săsturie, micii. Da. Oare ăștia de ce nu pun din alea, nu barăci, că sună urât, nu știu cum le zic. Chiar la cât e de mare parcarea asta, mergeau niște chioșcuri din alea din lemn să vindem căciuli aduse din China, linguri făcute tot așa de chinezi. Am învățat chinezii să facă de toate. Puteți să-mi spuneți mie ce vreți, dar mie mi se pare drumul ăsta mult peste Transfăgărășan. Ok, sunt acele serpentine, ulci, dar atât, dar aici este un drum de 80 de kilometri în care pe tot parcursul lui ai ce vedea și cum e amenajat și șoseaua foarte bună. O grămadă de ieșiri, dar eu nu le-am filmat, lacuri. Cineva spunea că îți trebuie o săptămână dacă vrei să te oprești peste tot, să vezi toate chestiile. Ia uite-i pe nenea cu mașinița. Fii atent că ne ducem până aproape de petele acelea de zăpadă. Așa cum vă spuneam, ajungem la 2026 altitudine. Na, că ne-am înțepenit. Nu știu de ce. Probabil cineva s-a oprit să facă niște poze. Adevărul că îți vine în continuu să filmezi. Life's a coat of many colors. It is never black and white. Eu mă bucur că nu este soare, pentru că poate nu se vedea atât de bine. The dark without the light. In the summer we were lovers. With the flame our hearts would burn. A flame the autumn would smother. And leave this heart to yearn forever. Just to watch you sleep. We turn a blind eye to world. Am să intru la o parcare mai mare, este Logan Pass. Dar era un semn pus cum că parcarea este plină. Mergem înainte. Am făcut o mică pauză să mai spăl parbrizul, pentru că s-au pus niște muște, s-au izbit de parbriz.
Wow! Ce abrupt e! Acolo e Logan Pass. Mi-a fost recomandat să mă opresc, dar n-am găsit loc de parcare. What can I do? Nu-i nimic. Mai venim în acest parc. Sunt niște hike-uri de făcut. De stămâți în coadă. Hai să trecem și prin tunel. Parcă s-au mai rărit și mașinițele. Time can never be your trusted friend or your sworn ally. Începem să coborâm. Ce fain arată muntele ăsta din față. Și câteva pete de zăpadă. It's just a chain. A moment spent, a thousand hellos and goodbyes. Maybe a love like ours can leave out its call. I will keep you. Odată cu intrarea în zona de pădure, cred că și peisajele se împuținează, dar ce a fost mai important am văzut. Acum ce mai vine este bonus. Ciudată zona asta de aici, foarte mulți copaci uscați, probabil au luat o boală ceva. Altfel nu mi-ai explic. Interesant peisajul și aici, cu rocile acestea roșiatice, cărămizii mai bine zis. Foarte fain. Până la urmă și copacii ăștia uscați au farmecul lor în peisaj. Ia uitați ce de copaci uscați. Și un lac în dreapta. Ce ciudat, am trecut dincolo de munți și peisajul este total diferit, cu acești copaci uscați, cu rocile cărămizii. Totul arată diferit. Mă așteptam să intrăm în pădure și să se termine această rută. Dar uite ce surpriză. Deci nu am văzut atâția copaci uscați în viața mea. Am făcut o oprire pentru că n-ai cum să treci și să nu te oprești să vezi așa ceva. N-ai cum, men.
seama să vii după o ninsoare aici. Bine, să fie drumul accesibil. Cum arată peisajul. Deci eu cred că nebunești. Am văzut un loc super instagramabil. Hai să mergem să ne facem poze. Bine, acum bate soarele, dar dacă nici ăsta nu e loc instagramabil, atunci care? Ziceți voi. Băieți ăștia cu microbuzul ăsta roșu sunt din Illinois și acum nu vă spun din ce țară provin din Europa. Nu sunt români oricum, nu vă faceți. Ia uitați-vă, vedeți că scrie Illinois. Nu mă apropiu că să nu par suspect. Sunt în spatele meu și am zis, hai Illinois. S-a uitat la mine. Ori nu vorbesc engleză, ori au zis ce pui mei vrei măi. Bine, mie venea să zic curva maci. Am înțeles între timp ce înseamnă. Cineva m-a informat, dar... Ok. Să zicem că n-am zis. Hai să ne luăm mașinița și să mergem mai departe. Continuăm drumul. Uita, cât de mare e lacul ăsta. A, uite, acolo e și un vapor. Doamnelor și domnilor, având acest peisaj minunat în spatele meu, închei acest vlog. V-am prezentat Going to the Sun Road, drumul spre soare, o arteră minunată, una dintre cele mai atrăgătoare pe care le-am parcurs în viața mea. Îmi voi continua drumul către Cercul Polar, acum vreau să caut un loc unde să noptez, după care mâine voi trece granița. Ne revedem în Canada! Și vreau să vă rog ceva la final, dați un like postării de astăzi și abonați-vă pentru că mă ajută și pe mine, dar și pe voi dacă vreți să mai urmăriți vloguri pe acest canal, pentru că îmi întreține speranța că acest canal va mai crește. Pe curând!